a fost posibil datorită primăriei municipiului Cahul, care a depus eforturi deosebite și foarte mult suflet în organizarea fiecărei ediții a acestui festival. Dragi prieteni, în aplauzele dumneavoastră, primarul municipiului Cahul, domnul Nicolae Dandiș. Bună seara, dragi capuleni, stimați oaspeți ai municipiului Cahul, ai capitalei de sud a țării și zic eu a capitalei culturale a țării, pentru că aici, unde dansul, folclorul, este la el acasă, unde este o tradiție frumoasă, este, bineînțeles, firesc ca să se producă astfel de evenimente cu care ne mândrim noi, capulenii, și cred eu că toată Republica Moldova se mândrește cu evenimentele care au loc aici. Vreau, bineînțeles, în prima zi a festivalului, la începutul acestui eveniment frumos, la 16-a ediție, cred că se cuvine să le mulțumim celor care din 1989, timp de 30 de ani, au făcut posibil ca festivalul Nufărul să fie la Cahul. Și vă asigur că va avea încă mulți ani și va dănui, pentru că fiecare de noi ne dorim ca într-adevăr să avem aici oaspeți dragi, țări care sunt prietene nouă, localități împrățite, cu care avem acorduri de împrățire, cu care avem o relație deosebită. Și bineînțeles, vreau din partea primăriei municipiului Cahul, din partea Consiliului Municipal Cahul, să le adresez sincere mulțumiri tuturor celor care sunt astăzi alături de noi la cea de-a 16-a ediție a festivalului Nufărul Alb. Vă mulțumesc mult, stimați primari care sunteți aici alături de noi, șefi de delegații. Deci fiecare țară care a venit aici la Cahul, în cadrul festivalului, a venit cu tot ceea ce este mai frumos, din punct de vedere a tradiției, dansului, folclorului, de a face acest evantai folcloric, acest lanț frumos de activități frumoase și culturale timp de 4 zile aici la Cahul, să vedeți specificul, particularitățile fiecărei țări. Vă mulțumesc pentru că sunteți astăzi aici atât de mulți capuleni, oaspeți, și faceți din Cahul și din acest eveniment o adevărată sărbătoare. Autorităților centrale, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, fiecare țări participante, primăriilor din fiecare țară, și vreau în mod deosebit să mulțumesc fraților și prietenilor noștri din România. Sunt aici primarii și de la Brăila, și de la Vaslui, de la Tecuci, de la Galați. Bineînțeles, sunt din partea Câmpinei, sunt localități cu care avem acorduri de înfrățite, din partea Franței, Lituaniei, Greciei, Turciei, Macedoniei, Ucrainei, Belarusului. Bineînțeles, toate, spuneam încă o dată, fac din Cahul aceste zile o adevărată capitală a folclorului. Mulțumesc și doresc, bineînțeles, succes și o sărbătoare cât mai frumoasă parcursul acestei zile, să ne bucurăm și să oferim oaspeților noștri ospitalitatea cu care de fiecare dată am dat dovadă. Mulțumesc, felicitări și la mulți ani Festivalul Nufărul Alb, ediția a 16. Mulțumesc mult! Doamne ajută!